Bună, dragii mei! Îmi cer scuze pentru că nu pot ca să filmez, ca să pot să vă arăt exact cum trebuia să fie. Aseară am făcut acest ritual pentru că v-am promis că vă fac ritual de protecție înainte de a începe un ritual ca să vă protejați de toate spiritele rele. De ce aveți nevoie? Aveți nevoie de un borcan. Îl spălați bine cu apă și sare, că-i nou, că-i folosit, nu contează. Aveți nevoie de o felie de lămâie, aveți nevoie de 3 căței de usturoi, aveți nevoie de sare de care aveți dumneavoastră, eu am pus de Himalaya. Aveți nevoie de părul dumneavoastră și de urina dumneavoastră. Și mai aveți nevoie de Palo Santo. Este un spray pentru protecție. Înainte de toate, ce faceți? Puneți, șprițați de 3 ori în acest borcan spray-ul acesta, Palo Santo, după care puneți felia de lămâie, puneți cele 3 căței de usturoi, puneți părul dumneavoastră, puneți urina și puneți sare de care aveți dumneavoastră. Că-i de masă, că-i grunjoasă, că-i de Himalaya, nu contează, sare să fie. Puneți cât mai mult ca să puteți să umpleți acest borcan. Acest borcan de protecție este de 40 de zile. Trebuie ținut la dumneavoastră în casă. După 40 de zile, îl aruncați pe apă curgătoare. După ce ați făcut protecția, puteți să începeți ritual. Că-i de iubire, că-i de dușmănie, că fie ce-o fi ritual. La acest ritual ce l-am făcut eu aseară este pentru a distruge o persoană în 7 zile. De acest ritual, de ce aveți nevoie? Aveți nevoie de fotografia, nu pot să vă arăt din cauza că eu am făcut pentru cineva. Aveți nevoie de fotografia persoane pe care vreți să o distrugeți. Pe fotografia persoanei scrieți numele și prenumele persoanei și anul nașterii pe spate. Dacă nu știți anul nașterii, scrieți doar numele și prenumele. Numele și prenumele și fotografia este obligatoriu. Aveți nevoie de o foaie curată, fără linii, pe care scrieți ce doriți voi de la această persoană. Și scrieți absolut tot ce doriți dumneavoastră de la această persoană. Aveți nevoie de o lumânare mare și lungă, neagră, și de 7 ace cu capul negru, de bolduri cu capul negru. Pe lumânare o purificați cu ulei de măsline și scrieți numele și prenumele persoanei de jos spre fitil. În numele persoanei băgați cele 7 ace și, înainte de toate, se ține post negru. Când faceți acest ritual, se ține post negru, pentru că este magie neagră. În nume înfingeți cele 7 ace, 7 zile la rând să arde această lumânare până când cade ac câte ac, cade jos. Adică, la mine, aseară am început ritualul, mi-a căzut primul ac, am stins lumânarea, să aveți grijă să nu treacă pe al doilea ac. După ce a căzut primul ac jos, stângeți lumânarea, reluați a doua zi, seara, după ora 12, reaprindeți lumânarea și lăsați să cadă până la doilea ac jos din nou. Stingeți din nou lumânarea și faceți în fiecare zi 7 zile la rând până când cade ultimul ac. După ce o ars toată lumânarea și ați făcut 7 zile la rând, puneți într-o pungă neagră și mergeți și îngropați la cimitir. Această persoană o să fie distrusă pentru totdeauna, așa cum ați scris dumneavoastră pe această hârtie. O să se întâmple tot ce doriți dumneavoastră cu această femeie, bărbat, ce-o fi, o să se întâmple exact așa. Și să nu uitați, niciodată să nu faceți rău, cu protecție care ați făcut-o. Dacă această persoană care dumneavoastră o să faceți ritualul și nu v-a făcut niciun rău, nu uitați că se întoarce de 10 ori împotriva dumneavoastră, cu protecția care ați făcut-o. Nu că nu se întoarce și pe persoana aceasta, tot răul ce-l faceți, dar aveți și dumneavoastră de suferit. Acesta a fost ritualul. Sper să vă fie cu mici de ajutor și cu leac și să auzim doar de bine. Doamne ajută!